și al Fiului și al Sfântului Duh. Puternici părinți, iubiți credincioși și credincioase, cu ajutorul și binecuvântarea lui Dumnezeu, iată-ne în ultima duminică a lunii octombrie, 29 octombrie, această duminică în care am citit textul evanghelic de la Sfântul Apostol și Evanghelist Luca, din capitolul 8. Și dacă ne aducem aminte, și în duminica trecută, tot din acest capitol am citit textul Sfintei Evanghelii, atunci când Mântuitorul Iisus Hristos alungă diavolul din acel om din ținutul Gergesenilor. Și acest capitol 8 este unul amplu, așa după cum am spus, pentru că în el regăsim pilda semănătorului, mama și frații lui Iisus, potolirea furtunii, demonizatul din ținutul Gergesenilor, învierea fiicii lui Air și vindecarea femeii bolnave de 12 ani. Acesta este textul evanghelic al învierii fiicei lui Air și această femeie bolnavă de 12 ani. Și iată ce spune Mântuitorul. Îndrăznește, fiică, credința ta te-a mântuit, merge în pace. Iar un alt verset spune, crede numai și se va mântui. Iată că prin aceste versete putem să înțelegem că Mântuitorul Iisus Hristos dorește să spună prin aceste minuni săvârșite de învierea fiicei lui Air și de însănătoșirea femeii bolnave cu curgerea de sânge de 12 ani, vrea să întărească pe tot, căci credința este cea care îl leagă pe om de Dumnezeu. Îndrăznește, fiică, credința ta te-a mântuit. Îi spune femeii, iar lui Air îi spune, crede numai și se va mântui. Iată, iubiți credincioși și credincioase, cât de importantă este credința pentru fiecare dintre noi, pentru că vedem că Air și femeia bolnavă aveau credință și îl așteptau pe Fiul lui Dumnezeu să fie lângă ei, pe femeie să o însărătoșeze, iar pe fiica lui Air să o învieze. Și astăzi, prin aceste două minuni, pentru că nu este de multe ori menționat în textul evanghelic unde Mântuitorul Iisus Hristos să fie făcut două minuni în aceeași zi, iată că astăzi, din aceste minuni, învățăm și noi ce înseamnă credința, cum ne ajută, care sunt roadele credinței și folosința noastră din această credință. Ba mai mult, știm că în multe minuni pe care Mântuitorul Iisus Hristos le-a făcut, a spus la încheiere, credința ta te-a mântuit. Fie ție după cum ai crezut, sau alte exprimări de acest gen, în care este menționată credința. Dar mai întâi, aș vrea să vă spun care este definiția credinței. Credința este convingerea absolută despre existența lui Dumnezeu, încrederea în El. Credința se arată prin mărturisire și prin păzirea poruncilor lui Dumnezeu.
Credința stă la baza temeliei bisericii și a mântuirii omului. Credința are putere de legătură între om și Dumnezeu. Și aici un sfânt părinte al bisericii noastre, Maxim Mărturisitorul, ne spune: prin credință ne unim cu Dumnezeu într-o unire mai presus de înțelegere. Iată, iubiți credincioși și credincioase, cât de importantă este credința în Fiul lui Dumnezeu, în care trebuie să avem încredere deplină în poruncile Lui și în învățătura Lui. Roadele credinței nu sunt altele decât harul Sfântului Duh peste noi, iertarea păcatelor, sfințirea prin Sfintele Taine, mântuirea sufletului și fericirea veșnică. Acestea toate le dobândim prin credință. Pentru că fiecare dintre noi cu tărie trebuie să afirmăm și spunem: credem, Doamne, și mărturisim că Tu ești cu adevărat Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Și în acest moment, când spunem aceasta, Hristos este în permanență cu noi și în sufletele noastre. Dar credința este rodnică la Dumnezeu, ajută-le, este faptele bune. Dai din ce, duminica viitoare. Crezi în Fiul lui Dumnezeu, iar fiecare zi faci faptele. Și Mântuitorul Iisus Hristos, prin Sfântul Evanghelist Matei, în capitolul 7, versetul 21, ne spune: nu tot cel ce zice Doamne, Doamne, va intra în Împărăția lui Dumnezeu, ci cel ce face voia Tatălui, cel ce crede în Dumnezeu Tatăl și Fiul și Sfântul Duh, în Sfânta Treime. Și iată, astăzi vedem pe Iair, care vine cu multă credință la Mântuitorul Iisus Hristos și îl roagă să intre în casa lui. Pentru că era un om disperat, era un om necăjit, așa cum suntem și noi de multe ori, când ne vedem copiii bolnavi, când ne vedem copiii suferiți, vine și îl roagă să meargă, să zică doar cu cuvântul ceva, știindu-l că este doctorul sufletelor și ale trupurilor, pentru că fata era pe moarte și avea ca la 12 ani. Dar în același timp, Mântuitorul Iisus Hristos, fiind în mijlocul mulțimilor, o femeie se apropie de El și se atinge de coala hainei Lui. N-a venit întâmplător. Avea o suferință. Era necăjită, tristă, că-și cheltuise averea cu doctorii și n-a putut să fie vindecat. Iată, a venit doar de coala hainei lui Hristos a atins și s-a oprit curgerea de sânge de 12 ani. Iată ce similitudine, fica lui Iair de 12 ani, această femeie bolnavă de 12 ani. Atât Iair, cât și femeia vin la doctorul sufletelor și ale trupurilor, la doctorul suprem, Fiul lui Dumnezeu, Mântuitorul Iisus Hristos. Și Mântuitorul, fără să știe cine s-a atins, spune: cine s-a atins de mine, că am simțit că a ieșit din mine o putere. Iar apostolii n-au știut ce să spună, dar l-au spus: Învățătorule, mulțimile te mulzesc și tu mai întrebi cine s-a atinge de tine? Dar el continuă să spune: s-a atins cineva de mine,
și am simțit puterea care a ieșit din mine. Și atunci femeia a venit cu multă credință, cu capul plecat și a recunoscut că s-a atins de poala hainei lui și cum s-a tămăduit. Iată-l pe blândul păstor, pe blândul învățător, pe Mântuitorul Iisus Hristos. Nu-i de și nu-i spune cuvinte de ocare, ci îi spune: îndrăznește, fiică, credința ta te-a mântuit, merge în pace. Iată cum dă pacea sufletească omului și sănătoșirea trupească. O întărește și îi spune, și atât femeii bolnave cât și lui Iair, prin aceste minuni care le-a făcut astăzi, dorește să arate că este Fiul lui Dumnezeu, că El este trimis în lume să tămăduiască orice boală și orice neputință în popor. Și iată-L astăzi că face una dintre minunile mari din cele două. O înviază pe fiica lui Iair, că în acest timp cât el era în discuție și o întărea și o îmbărbăta pe această femeie bolnavă, tămăduită, vine cineva și îi spune lui Iair: nu mai osteni pe învățătorul că fiica ta a murit. Și ce spune Mântuitorul Iisus? Crede numai și se va mântui. Din nou, iubiți credincioși și credincioase, este vorba despre credință, despre întărire și despre a fi întotdeauna cu încrederea în Fiul lui Dumnezeu, că El este Cel care ne ajută, El este Cel care ne tămăduiește și ne dă putere sufletească și trupească. Și iată că Evanghelia ne arată că prin credință omul se apropie foarte mult de Dumnezeu, că omul are nevoie de credință și de Dumnezeu, cum are nevoie de pâine, de apă și de aer. Toate acestea, la un loc, îl țin pe om în viață. Credința, rugăciunea și faptele bune. Sigur că și noi, cei de astăzi, trebuie să ne credem în Mântuitorul Iisus Hristos. Pentru că, iată, Mântuitorul vine la Iair în casă și spune: nu mai plânge, că n-a murit, ci doarme. Știm că sufletul omului nu moare niciodată. Sufletul se întoarce la Dumnezeu. Dar iată că de această dată sufletul s-a întors în trup. Mântuitorul, apucând-o pe copilă de mână și spune: copilă, deșteaptă-te! Și s-a trezit și a redat-o părinților și le-a spus: dați-i să mănânci. Noi, cei de astăzi, iubiți credincioși și credincioase, trebuie să înțelegem că nimeni nu poate face minuni decât numai Dumnezeu. Cine este Dumnezeu mare ca Dumnezeul nostru? Tu ești Dumnezeu care faci minuni. Iată aceste minuni a învierii fiicei lui Iair și a tămăduirii femeii bolnave. Pentru că Mântuitorul Iisus Hristos a înviat pe fiica lui Iair, a înviat pe Lazăr, care era mort de 4 zile, și însă și învierea lui, nimeni altcineva n-a putut să facă aceste minuni decât trimisul Tatălui, Mântuitorul Iisus Hristos. În acesta trebuie să ne încredem și să nu mergem după proverbele poporului care spun că acolo unde credința este slabă, Dumnezeu se depărtează de om. Noi nu dorim ca Dumnezeu să se depărteze de noi.
dar trebuie să avem credință și ne aducem aminte de cuvintele Sfintei Scripturi. De veți avea credință cât un grăunte de muștar, veți muta și munți. Aceasta este puterea credinței. Aceasta este puterea lui Dumnezeu. Pentru că prin credință primim putere duhovnicească. Primim puterea Duhului Sfânt care ne învață, care ne tăvăduiește și care întotdeauna ne sfințește. Iubiți credincioși și credincioase, de fiecare dată să ne propunem să fim tari în credință, pentru că atunci când avem credință tare, și Dumnezeu este cu noi. Ne aducem aminte cum cântă corul, strana, cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamuri și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. El trebuie să fie alături de sufletele noastre, așa cum a fost și a venit și a săvârșit aceste două minuni. Învierea fiicei lui Iair și a femeii prin credință și prin faptele bune, pentru că atât Iair cât și femeia mergeau după Mântuitorul Iisus Hristos, știau de puterea Lui. Știau că El este trimisul unsului Dumnezeu pentru ca să învețe oamenii. Și această învățătură a ajuns și la noi cei de astăzi care suntem creștini, care suntem oameni noiți sufletește prin Sfintele Taine, prin roadele credinței noastre, pentru că Duhul Sfânt se pogoară peste noi și peste trupurile și sufletele noastre. Prin Sfintele Taine ne sfințim. Și de aceea credința ne ajută să mergem înainte și să ne încredem că Dumnezeu va fi întotdeauna cu noi, așa cum a fost cu fica lui Iair, pe care n-a lăsat-o. Ce durere sufletească avea Iair, singura fiică, 12 ani, și aceasta să moară. Iată-L pe Fiul lui Dumnezeu, cel înviat din morți, că El are puterea să învie și pe alții și o face. Așa va face și cu noi. Dar credința, faptele bune, rugăciunea, acestea ne ajută să fim și noi și să nu ne rușinăm niciodată, doar să plecăm capetele și să recunoaștem că suntem păcătoși înaintea lui Dumnezeu și că avem nevoie de ajutorul lui Dumnezeu. Dar întâi de toate, credința noastră să fie fierbinte ca și apa fierbinte, să nu fie călduță, pentru că atunci nu suntem în legătură așa de strânsă cu Dumnezeu. Să ne ajute Bunul Dumnezeu, să ne întărim în credință și în fapte bune. Amin. Thank you.